sau... Povestește tu, că mi se pare mai amuzant din gura ta. Din gura mea? Din gura mea? Bună seara, bună seara bro, bine ai venit pe live. Acum au venit să Seara audă bună. creanga. Bună seara. Săraci Mersi oameni, frumos băi. acolo de subscribe, hai că imediat vă povestesc Iartă baza. la gol. Da, Hai, asta. povestește. Nu mai am bus. Bun, era o zi de joi, Obișnuită sau bă, normală? trebuia să fie ceva unic, special. Și fratele vostru era cu una împreună. Da, nu se spune numele, dar, da, înțelegeți voi. Cât timp aveam cu alături? Nu mai știu. Nu mai știu. Dracu. O lună, maxim. Și fratele vostru, na, nu avea cum să o aducă acasă. Și, na, s-a decis să facă o treabă în pădure cu ea. A dus-o la lemne. De ce nu la ei acasă? Păi erau părinții ei acasă, poveste lungă chat. De ce Trebuie nu să intri camere de peste hotel? măsa. Trebuie să intri peste măsa, fita aia mea. Așa, De ce nu Din camere Reș. de hotel? din Reșița sunt, chat, din Reșița sunt. Așa, Era din Sibiu. da, puțin așa. Și, na, o futeam pe asta, nu știu ce. Și eu, na, am pus-o capră lângă un copac, știți? Și nu știu cum dracu s-a făcut. S-a rupt creanca, chat. Și a căzut cu curul în urzici. Dar n-ai zis că te țineai de copac, ai zis că lângă un copac. Nu Zi te direct. țineai de creangă, trebuie Păi să... mă țineam, aia am zis că mă țineam de creangă, gen. În Nu, timpul, ai zis că na, erai lângă copac. Păi eram lângă copac și era o creangă mai sus. Și chat, îl vedeți pe fratele vostru, hai că vă arăt. Eu mă țineam așa și așa și vreau, înțelegeți voi cea. Și s-a rupt creanga. Și am căzut cu curul în urzici și ea. După aia te-ai prefăcut, că nu te doare nimic. Tu mai stai umoroasă? N-am stat